30. Intră pe deasupra și intră pe dedesubt și iată să scurge. Se încălzește până se scurge, dar revine înapoi. Nu mai revine, mere la canal. Aia mere. Da, dar puțin la asta, așa ca cum ar pișa o pisică. Cum ar pișa o pisică, deci că ăla-i debitul. Hai că nu înțeleg. Aici am înțeles. Am înțeles. Vă spun că nu e... E oala. Da. În care băgat, aragat, materia primă. Da. Bursă sau ce băgat. Bun. Vin țevile de oală. Cum e aici? Asta e oala. Da. Aragat. Da. Vine țeava. Da. În ce intră țeava? Deci țeava de, țeava de cuplu, cum a zis, intră într-o altă țeavă, cum e aici. Deci în acea zis un refrigerent, am înțeles, dar capătul țevii, că e una în alta, asta am înțeles și între ele vine aburul sau ăsta. Nu aburul, circulă apa între ele. Dar de unde apă? De la robinet, domnule. De la robinet, am robinet. Dar să ne înțeleg. De la rețea. Asta e oala, care o punem pe frigider. Asta, asta. Băgăm... Băgăm bosca aia, o punem pe aragat, începe să pleacă, vine țeava, înțeleg, una, vine alta pe ea. De unde vine apă? Că aici e bosca. Tocmai asta v-am explicat, că între cele două țevi circulă apă rece de la robinet. Și apa rece de la robinet, pe unde o? Are două ștuțuri, deci... Are și unde ștuțurile? Dacă eu bag vodka aici, da. Și țevile de răcire sunt acolo, unde bag apa să-mi vie răcire și unde-i capătul? Capătul de aici, ca să-mi vie țuica aici, unde? Eu cred că dumneavoastră n-ai înțeles cum e făcut răcitorul ăsta. Deci încă o dată, ca să înțelegi, să te explic cum e construit, ca să înțelegi cum funcționează. Problema tehnică, da. Tehnică. Ca să poți construi, ca să poți să înțelege cum funcționează, trebuie înțeles cum e construit. Așa, deci două țevi băgate una între alta. Da. Așa. Țeava interioară mai subțire, e țeava pe unde circulă aburul de alcool. De, așa, exact, de alcool. Aburul. Cum ar circula până ăsta, exact. Mai circulă... Deci o țeavă dreaptă, nu prin serpentină. Deci până aia circulă aburul și între aia și asta circulă apa. Deci el își face răcirea pe ceamă. Între aia îngustă și aia rece. Aia mare. Da, exact. No, acum am înțeles. Atunci intră prin partea de jos, printr-un ștuț, care are un ștuț pus, sudat lateral. Intră și iasă pe deasupra. Da. Asta se numește răcire în contracurent, adică aburul merge așa și apa vine așa. Este, puteam să facem echicurent, adică să intre apa tot de sus, dar zice că e mai eficientă, că viteza cu care trece una pe lângă alta e mai mare. Atunci 4% între echi și ine. Și faci totalul la ieșire. Vezi cât o ieși și cât rămâne. No. Dar rămâne ceva din câtețe. Sau ce evaporă? De țuică zici. De țuică. Nu păi se evaporă nimica pentru că ea se rece deja. Țuica iasă pe țeavă rece, nu iasă cază. Ieși nici măcar nu iasă abur. E și rece, dar cum este rece, așa și trece. Mă refer la coeficientul de trecere. Ține mai mult sau mai puțin? Nu știu la ce vă referiți de asta, dar mere mult mai bine ca și cu, mere, ca și cu serpentina. Și, mult mai bine. Și ține mai mult sau mai puțin, depinde de cât timp ai să stai lângă ea. Am observat eu, deci eu...